Emisiune susținută de Cortina Nord, Alumil, sisteme arhitecturale, Fabrica de canapele Mobicord, Design Radar iluminat arhitectural. Designul de interior pentru copii nu se mai limitează doar la aspectul estetic. Acum este conceptul pentru a fi educativ și interactiv, de la panouri de perete magnetice și hărți geografice interactive, până la biblioteci tematice și zone de joacă multifuncționale. Aceste spații sunt proiectate pentru a încuraja explorarea și învățarea într-un mod distractiv și captivant. Dar despre acest subiect discutăm mai târziu în emisiune. Bună dimineața și bine v-am regăsit la o nouă ediție Casa Magazin. Eu sunt Victor Grosu și vă invit alături de noi în următoarele 30 de minute să vedem mai întâi subiectele. Astăzi la Casa Magazin, clasicul mereu la modă, mobilierul din lemn masiv și estetica contemporană. Schimbările de temperatură influențează amenajările exterioare. Design interior pentru copii. Păpuși decorative din lemn reciclat. Stilul clasic în amenajările de interior a fost și rămâne unul dintre cele mai durabile și rafinate alegeri pentru cei care își doresc o casă elegantă și atemporală. Deși trecerea timpului aduce mereu tendințe și influențe noi în designul de interior, stilul clasic rămâne mereu în preferințe. În ultimii ani, amenajările minimaliste sunt înlocuite de cele clasice contemporane. Din ce în ce mai multe proiecte de design interior sunt de inspirație clasică, poate pentru că această estetică oferă un sentiment atemporal. Tot de inspirație clasică este și ultimul proiect realizat de arhitectul Luiza Nidelea în Câmpina. Este vorba despre o casă cu parter, etaj și mansardă. Am preluat diverse detalii de inspirație clasică, dar și alte elemente mai contemporane în stil, cum sunt corpurile de iluminat, și le-am integrat într-o frumoasă poveste foarte armonioasă. Stilul clasic în designul interior a fost adesea asociat cu opulența, rafinamentul și eleganța. În perioada Renașterii și a Barocului, arhitectura și designul interior au fost dominate de simetrie, proporție și detalii elaborate. Odată cu trecerea timpului, stilul clasic a evoluat, adaptându-se la schimbările în gusturi și tehnologie. Pentru corpurile de iluminat și accesorii în general, cum sunt și mânerele, spre exemplu, ale ușilor, am folosit auriul, fundalul constituit de alb și negru, apoi nuanțe de gri și texturi catifelate, mici accente de culoare care împrospătează întreaga ambianță. Unul dintre aspectele definitorii ale clasicului contemporan este simplitatea. Amenajările interioare contemporane se bazează pe linii curate, forme geometrice simple și spații deschise. Această estetică se îmbină cu mobila cu linii elegante și finisaje fine, care contribuie la crearea unei atmosfere moderne, în timp ce piesele clasice, precum scaunele tapițate, o îmblânzesc. Zona de living a pornit de la amplasarea canapelei, care avea de fapt o singură opțiune între cele două ferestre. Fiindcă stilul clasic a fost unul din care ne-am inspirat, am vrut să găsim o simetrie. Așa că simetria a fost de fapt colțul camerei, de la care totul se deschide ca o carte. În locul de luat masa face cumva trecerea între zona de living și bucătărie. Am ales o masă cu bază metalică neagră, în schimb scaunele sunt cu o textură catifelată. Bucătăria, deși este un spațiu în care funcționalitatea are întâietate, îmbrățișează conceptul amenajării. Bucătăria a fost un alt element unde beneficiarii au acordat o atenție deosebită. Ei au dorit ca aceasta să fie foarte bine echipată și să aibă un mobilier de calitate superioară, dar și detalii de inspirație clasică. Materialele naturale și texturile rafinate oferă un aspect cald și primitor. Trecerea dintre zona de zi și cea de noapte situată la etaj este făcută de scară, care a primit o balustradă de sticlă pe o structură metalică. Pentru hol, din nou, am pornit de la modelul Pardoseli, dar și de la scara cu structură metalică. Din nou am fost în situația în care am integrat elemente contrastante. Ce am dorit să facem, pe lângă simetrie în compoziție, a fost să oferim un capăt de perspectivă atractiv și atunci una dintre uși este filomuro, finisată cu profile decorative și tapet, creând un fundal unitar.
Lemnul natural, piatra, sticla și metalul sunt folosite în mod frecvent pentru a crea contrast și interes vizual. În același timp, materialele clasice precum catifeaua sau marmura adaugă lux și confort ambientului. Scara ne conduce spre etaj, unde regăsim dormitorul și baia matrimonială, pentru care am optat pentru elemente foarte elegante într-o gamă cromatică neutră. Pardoseala se schimbă, la etaj regăsim un parchet închis la culoare de o nuanță intensă, aproape o nuanță de cafea, iar în dormitorul matrimonial din nou regăsim elemente aurii care definesc întregul ansamblu. Poate singura cameră care face notă discordantă față de restul amenajării este dormitorul fetiței pe care arhitectul l-a gândit într-o notă boho-chic romantică. Tema noastră a fost să obținem o atmosferă cât mai romantică, primitoare, călduroasă și atunci din nou am pornit de la câteva elemente care definesc întregul ansamblu. Este vorba despre perdeaua de deasupra patului care creează un efect de baldachin, dar și a fotoliului suspendat. Gama cromatică, dar și elementele decorative cumva ne trimit și la un stil de inspirație boho. Cele două băi au fost integrate în amenajare prin utilizarea unor plăci ceramice cu aspect de marmură și tapet decorativ special pentru zonele umede. Temperaturile ridicate și fluctuațiile extreme pot perturba ciclurile de creștere ale plantelor, influențând în mod direct grădinile și amenajările exterioare. Pentru a face față acestor provocări, am apelat la sfaturile arhitectului peisagist Diana Gâidea. Primăvara în România în ultima perioadă este plină de schimbări meteorologice surprinzătoare și temperaturi similare cu cele din perioada de vară. De la răsăritul timid al primelor flori până la ultimele zile reci ale iernii, grădina trebuie să facă față unui spectru larg de temperaturi și condiții meteo. Amenajarea și gestionarea grădinii în această perioadă necesită atenție și adaptabilitate pentru a obține cele mai bune rezultate. Iată câteva sfaturi și idei pentru a vă ajuta să gestionați lucrările de amenajare din această perioadă. Temperaturile, după cum vedem bine, s-au schimbat foarte mult în ultimii ani. Nu ne mai bazăm pe aceleași perioade de plantare. După cum putem observa, în luna martie-aprilie deja este mult mai cald decât ar trebui să fie în perioada asta. Și atunci ar trebui să fim un pic mai atenți la perioadele de plantare care sunt deja decalate. Important în momentul ăsta ar fi să ne direcționăm atenția către plantele containerizate, aș recomanda eu, pentru că ele au o garanție mult mai mare de aclimatizare în spațiul nou plantat. În afară de asta, sunt foarte multe elemente noi pe care începem să le observăm la plante. Ele încep să-și schimbe un pic portul. Alegerea plantelor rezistente la schimbările de temperatură este crucială într-o grădină din România. Optați pentru plante adaptabile la condițiile locale și la variațiile meteorologice. Plantele perene, precum lavanda, salvie, bujor și iriș, sunt adesea mai rezistente și pot supraviețui mai bine fluctuațiilor de temperatură. Un aspect ce ne poate induce în eroare în perioada asta este probabil faptul că nu vedem frunze pe anumiți arbori. Datorită acestor schimbări de temperatură ce nu sunt normale nici pentru ei, ei înfrunzesc mai târziu. Un alt aspect care se întâmplă ceva mai târziu în vară, de exemplu, din cauza temperaturilor foarte ridicate, pentru a-și menține resursele de care au ei nevoie, arborii tind fie să înflorească a doua oară fără să fie firesc, fie să-și piardă jumătate din frunzele pe care le au, pentru a reuși să tragă resursele necesare să rămână în viață în temperaturi foarte ridicate. Planificarea este cheia succesului în amenajarea unei grădini. O grădină frumoasă nu se realizează doar prin plantarea de plante aleatorii, ci necesită o planificare atentă și o selecție strategică a plantelor pentru a obține aspectul dorit. Un element poate nelipsit din majoritatea amenajărilor este gardul viu. Fie alegem o zonă în care avem nevoie de un gard viu care să-mi rămână verde și pe timpul iernii pentru a oferi intimitate și pentru a separa un anumit spațiu, fie pot să aleg un gard viu ce își pierde frunzele peste iarnă pentru a păstra aspectul iernii și pentru a delimita în același timp cele două spații. Designul unei grădini poate fi influențat de numeroși factori, inclusiv de stilul arhitectural al casei, climatul local, expunerea la soare și solul disponibil. Un arbust foarte căutat și foarte prezent în amenajările noastre este arțarul japonez.
El poate să stea foarte bine în compoziții de plante perene care se așează foarte frumos la baza lor, dar poate să fie și un element în grădină, un arbust care să atragă atenția, o piesă centrală, mai ales în momentul în care ramificația turpinii lui este foarte densă, are o tulpină care atrage foarte frumos atenția și poate să fie pus în valoare chiar și printr-un sistem de iluminat foarte bine pus la punct. Pentru a adăuga interes vizual, combină plante cu flori, plante cu frunze decorative și arbuști cu structuri interesante. Nu uita să iei în considerare înălțimea și dimensiunile plantelor atunci când le selectezi. Asigură-te că plantele vor avea spațiu suficient pentru a se dezvolta și nu vor umbri excesiv alte plante. În episodul următor vom vorbi despre alegerea plantelor în funcție de buget și cum vă puteți transforma grădina la costuri mici. Marilena Burcea este un Geppetto contemporan care îl meșterește pe Pinocchio din materiale reciclate, bucăți de lemn și obiecte găsite pe străzi. Artista creează personaje și obiecte decorative printr-un proces arheologic de recuperare și reconstrucție. Bucăți de lemn aduse de mare, piese metalice, ferestre și corpuri de mobilier vechi sunt doar câteva din materialele pe care artista Marilena Burcea le transformă în opere de artă, ca un Geppetto contemporan care îl meșterește pe Pinocchio la nesfârșit din resturi și materiale reciclate găsite la gunoi sau pe străzi. În 2019, artista a pus bazele unui mic atelier alături de prietena sa din facultate, Mara Patriche, o mică afacere de suflet din care se nasc obiecte artizanale din ceramică, lemn și metal. Am terminat facultatea de pictură împreună cu prietena mea, Mara. Am pictat 6-7 ani, cam ne-am ținut. Eu am mai făcut grafică publicitară, am făcut diverse joburi din astea legate de artă. Pe lângă pictură tot timpul am avut alte joburi. După ce ne-am oprit amândouă o perioadă, n-am făcut absolut nimic legat de artă. Am tatonat diverse, am experimentat în diverse alte medii, așa. Eu am ajuns să fac o jucărie pentru un prieten. Din lemn aveam prin casă tot felul de bucățele așa de lemn și am făcut o jucărie și de acolo cumva a pornit ideea mea, pentru că a plăcut foarte tare, a prins jucăria mea. Asemenea unui sculptor care lasă piatra să-i spună ce forme vrea să îmbrace, Marilena lasă lemnele să-i vorbească. Artista spune că singurul ei aport este descoperirea formelor care se ascund în lemnele aduse de mare sau în ușile vechi pe care le-a găsit în gunoi. Mie mi-a plăcut foarte mult, adică n-am realizat obiecte din lemn nou. Tot timpul am lucrat din lemn recuperat. Lucrările mele, multe dintre ele se nasc pur și simplu, adică nu au cum e obiectul de aici. Ăsta eu l-am făcut dintr-un șant de pantofi. Că n-am avut o idee inițială, ci pur și simplu ideea a venit privind obiectul în sine. L-am tăiat, l-am recompus. Personajele sunt create printr-un proces arheologic de recuperare și reconstrucție. Obiectele rezultate din mâinile și imaginația Marilenei sunt ființe povestitoare care poartă urmele locurilor și persoanelor care le-au folosit. Cu maimuțăii am început eu toată această călătorie așa. Și sunt niște personaje din astea pe care eu le ador pur și simplu. Și le realizez destul de repede, pentru că ei se construiesc singuri, efectiv. Adică dacă adun de pe masă câteva piese, nu trebuie decât să observi legătura dintre ele și efectiv să cobor mașină cu niște lipiciuri și cu niște șuruburi să le... Apoi dacă mai au nevoie de un pic de culoare, altfel ei în sine sunt foarte interesanți. Și în general sunt făcuți din orice, asta e o bucată dintr-o planță. Din ce în ce mai mulți designeri români optează pentru materiale durabile și procese de producție responsabile din punct de vedere ecologic. De asemenea, se observă o creștere a interesului pentru produsele realizate manual, care aduc o notă de autenticitate și unicitate. Dacă e să vorbim despre lucrările acestea, spre exemplu, sunt niște porți pe care le-am recuperat eu dintr-un târg, porți de sobă. Apoi avem ramele, rama asta este o fereastră pe care eu am redimensionat-o.
Marilena lucrează din instinct, iar experiența îi dictează forma pe care viitorul obiect o să o ia. Acum sunt pasionată cumva de lemnul acesta de pe plajă, care capătă o formă organică foarte interesantă așa în timp. Dar dacă îl cureți, ajunge la o formă foarte interesantă și natura și asta la fel. Una dintre caracteristicile remarcabile ale pieței de design de obiect din România este diversitatea stilurilor și influențelor. Designerii români sunt inspirați de tradițiile locale, dar și de tendințele internaționale în materie de design. Evoluția designului de interior destinat copiilor este un proces continuu, în care nevoile și dorințele acestora sunt mereu luate în considerare și integrate în mod creativ în spațiul lor personal. Cât de important este acest tip de design și cât de solicitat este în România, aflăm de la arhitectul specializat Carina Pănculescu. În România, piața de design interior pentru copii a cunoscut o evoluție semnificativă în ultimii ani, reflectând interesul tot mai mare al părinților pentru crearea unui mediu adecvat și stimulant pentru dezvoltarea și bunăstarea copiilor lor. Arhitectul Carina Pănculescu este printre puținii profesioniști specializați în proiecte de design interior și mobilier pentru copii și alături de ea aflăm cât de important este mediul înconjurător pentru dezvoltarea celor mici. Aș vrea să vă prezint această cameră cu tavan înalt, spațioasă, scăldată în lumină naturală, care a fost transformată dintr-o cameră de depozitare într-un univers al copilăriei și al jocului. Camera a fost special concepută pentru o fetiță care îi place foarte mult să se cațere și să citească. Așadar am împărțit spațiul în două zone. Zona de citit și relaxare și zona de joc și activități motrice. În amenajarea unei camere de copii există multe aspecte de luat în considerare pentru a crea un mediu care să fie nu doar plăcut din punct de vedere estetic, ci și sigur și stimulant pentru dezvoltarea copilului. De la alegerea culorilor și a mobilierului până la organizarea spațiului și siguranța, fiecare detaliu este important. Am ales să folosesc culori cât mai vii, roz și verde mentă, cu accente de portocaliu, forme fluide ca arcade, cercuri, pentru a da dinamism spațiului și a invita la joc și explorare. Zona de citit dispune de acest spațiu de relaxare tapizat în nuanțe de roz, iar cărțile sunt foarte frumos dispuse pe această semi-arcadă jucăușă. Cu siguranță, elementele de design interior nu sunt doar aspecte estetice în amenajarea unei camere de copii, ele joacă un rol crucial în dezvoltarea și bunăstarea generală a celui mic. Pentru a proiecta un spațiu pentru un copil este nevoie de o înțelegere unică a siguranței, a funcționalității și a esteticii. În al doilea rând, pentru soluții personalizate. Un arhitect îți oferă soluții personalizate pe nevoile tale și are grijă ca fiecare obiect din acel spațiu să servească unui scop. Spațiile dedicate copiilor trebuie gândite astfel încât să ofere siguranță, dar în același timp să fie și stimulatoare din punct de vedere senzorial. Culorile luminoase și vesele pot stimula simțurile copilului și pot influența starea de spirit și nivelul de energie. Utilizarea de texturi diverse poate oferi copilului o gamă variată de experiențe tactile. Atunci când proiectezi o cameră de copil, nu faci doar o cameră, ci creezi o întreagă lume. O lume a imaginației și a creativității. O lume în care copiii își pot imagina că au parte de un castel, de o junglă, de o aventură cosmică. Utilizarea mobilierului și accesorilor adaptate vârstei și nevoilor copilului poate încuraja autonomia și independența în activitățile zilnice, iar integrarea unor colțuri tematice sau a unor elemente decorative care reflectă interesele și pasiunile copilului poate stimula interesul pentru explorare și descoperire. Elementele esențiale pentru amenajarea unui dormitor pentru un copil. Avem nevoie de o zonă liniștită de dormit, cu un pătuț la o dimensiune potrivită. Tot mobilierul ar trebui să fie ușor accesibil. Mobilierul din lemn masiv clasic este adesea asociat cu tradiția și istoria. Cu toate acestea, acest tip de mobilier a suferit o evoluție notabilă pentru a se adapta la estetica și cerințele contemporane. Asociat cu tradiția și istoria, mobilierul din lemn masiv a suferit o evoluție notabilă pentru a se adapta la estetica și cerințele contemporane. Producătorii au integrat tehnologii inteligente și sisteme de ultimă generație în mobilierul din lemn masiv, menținând în același timp calitatea temporală și frumusețea acestuia.
Clasicul nu se va demoda niciodată, numai că trebuie să-l actualizăm, să-l updatăm, să-l menținem în tendințe, să-i creăm linii elegante, să nu fie foarte greoi, să putem să-l combinăm cu materiale moderne, MDF-uri, paluri, cu alte accesorii, cu multe sisteme. Una dintre caracteristicile distincte ale acestui tip de mobilier este durabilitatea sa remarcabilă. Lemnul masiv oferă o stabilitate și rezistență pe termen lung, fiind o investiție pe care oamenii o pot aprecia de-a lungul anilor. Cu toate acestea, acest aspect fundamental al calității este acum completat de inovații tehnologice care îmbunătățesc funcționalitatea și confortul mobilierului. Noi trebuie să rămânem într-un sistem sustenabil, să nu consumăm nici foarte multe materiale, să optimizăm la maxim spațiile, să le oferim într-o bucătărie și, în general, în tot ce înseamnă parte de corp de mobilier, să aibă spațiu pentru absolut orice. Asta o putem face cu accesorii noi, cu sisteme smart și cu implementarea lor în funcție de nevoi. A rămas acest stil neoclasic contemporan în care încadrăm și elemente mai vintage, și elemente moderne și industriale, le cuplăm în așa fel încât să creeze așa un fir roșu frumos în amenajer și să creeze o poveste, să dea o stare de bine, de confort. O tendință în designul de mobilier este integrarea tehnologiilor inteligente în piesele clasice din lemn masiv. Producătorii au găsit modalități de a se adapta la spațiile contemporane de locuit, care de multe ori sunt mici sau atipice. Ne dorim să oferim și proprietarilor de apartamente, unde, așa cum știm, în ultima vreme s-a construit foarte mult, dar spațiile de bucătărie sunt micuțe și oamenii își doresc să aibă și un loc de luat masă. De multe ori e greu să-ți mai ai loc să-ți pui o masă și am găsit acest sistem destul de interesant care îți permite să integrezi în mobila de bucătărie și un sistem de masă extractibilă. De asemenea, materialele și finisajele utilizate în producția mobilierului din lemn masiv au evoluat pentru a se potrivi cu preferințele contemporane. Am ajuns la finalul acestei ediții, noi ne revedem la aceeași oră săptămâna viitoare, când venim cu multe subiecte exclusive, arhitecți și designeri internaționali, dar și cu proiecte și informații inedite. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine și vă invit să ne urmăriți pe platformele de social media și pe site-ul casamagazin.ro. Pe mine mă găsiți pe conturile de social media Victor Grosu și pe vlog pe YouTube, uneori periodic un video nou despre design interior. Follow and subscribe! Emisiune susținută de Cortina Nord, Alumil, sisteme arhitecturale, fabrica de canapele Mobicord, design radar iluminat arhitectural.